și Baftă. clasoane. La o parte, faceți loc, faceți loc. Apa acolo se ia? Da. Mamă, ce nici for speed. Băi, da. Să vedem pe scări ce o să fie. Da, vedeți. Ține distanța. Cam asta să fie am știut. Mai puțin la scări. E atenție la scări. Știi ce bine se duce cu independența aia. Matei, numai tu n-ai venit cu mașină cu suspensii. Așa trebuie să facă toate mașinile aici. Nu mai. Super tare a coborât. Super tare. Hai, nu! Faceți loc! Aveam, dar nu o sărea nimeni. Super tare. A coborât fără nicio treabă. Mai nu vreți, mai aveți o șansă să complicați traseul. Repede. Ajungi acolo la urcare. Oh, e super. Da, la urcare. La urcare probabil că acolo se termină. Ce ai, 2 eluri? Da. Super tare a fost, a coborât fără nicio problemă. Nu cred că o să aibă nimeni probleme cu... Hai să-l facem aici, până aici. Până acolo? Da. Nu se mai urcă? Nu mai, trebuia să urcăm mai mult, dar nu mai urcăm. Hai. Deci să treacă panta asta Pe nisip. Nu, până aici? nu poate să urce, asta e clar, dar măcar să ajungă până la linia asta. Păi și unde e finish-ul? Să pui un băț, ceva. Da, o să pun un băț. Haide! Panta mai acum, mă. Face invers, spatele, ca la Dacia. Da, e idee bună. Nici nu s-o întorci. Dar ce e nisipul? Hai Nu măcar nisip, nu mai are să putere. stai jos, să iei punctele de finish. El vrea, dar Păi și care? Că e nisip? nu că nisip, nu mai... Vezi, poate a intrat în protecție sau ceva, nu știu. Intră asta în protecție. Efectiv, nu... Nu mai poate. Are roțile prea mari. Doar să vin cu Da. viteză. Vino, și vino cu spatele, nu poți? Vânte pe asfalt. Faceți loc, faceți loc, faceți loc, nu stați aici. Schimbă sensul la direcție. Nu, ok, ok. Hai, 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 hai. Lasă și pietre. Da, cea mai Pietricele, mică se protește într-o pietricică și pietricică nu, și da. gata. Din cauza vitezei n-are cuplu. Ce? Nas. Nu, nu. Pietre cu nisip. Bun, deci era pe aici.